eu mă duc în sat să mă învăț și sunt la lor. Dar tu șeți cu socul tău. Dar eu o să mai mă duc, mă, de la copii. Șureți, bă, șureți, stai, că nu ci plânge. Dar ce să fac? A venit vremea să mor. Până are și venit cu taică. Hai să mă văd la mine!